au lăsat în stare de libertate. Și totuși am stat de vorbă cu apropiații acestui tânăr. Unii dintre ei spun că știau de-a lungul timpului că a mai avut probleme psihiatrice și că fusese internat în spital, dar că ultimele dăți când au vorbit părea în stare bună. Pe de altă parte, mai există și persoane care susțin că acest tânăr ar fi consumat substanțe interzise de-a lungul timpului. Toate aceste date urmează însă să fie puse cap la cap de către anchetatori. Pe de altă parte, sunt și oameni care îl cunoșteau, vecinii care spun că au auzit zgomot din apartamentul în care tânărul stătea cu chirie. Chiar unul dintre ei i-a bătut la ușă, dar tânărul i-a spus că nu se întâmplă nimic. După câteva ore, din păcate, trupul neînsuflețit al iubitei acestuia a fost descoperit de către bărbatul care stătea cu el în chirie în același apartament. Acesta a sunat imediat la 112 și la fața locului au ajuns polițiștii.